Spider Film și Otto Pictures, împreună cu o echipă de profesioniști din Arad și București, au finalizat filmările pentru pelicula de scurt metraj Kido. Ne-am simțit foarte bine, mai ales că luptam pe teritoriul cunoscut, pe teritoriul nostru. Eu, bineînțeles, că am făcut multe, multe producții în Arad, așa că cunosc foarte bine acest spațiu arădean și de aceea l-am și ales, de fapt. Am ales Aradul pentru că aici găsesc sprijin și aici mă simt bine să fac ceea ce vreau să fac și de acum înainte. Filmul prezintă viața unei tinere pasionate de box care va trece peste multe greutăți pentru a ajunge la performanță. Situația precară, un frate handicapat și un tată alcoolic dezinteresat de pasiunea ei sunt toate premisele să o facă să renunțe. Cu toate acestea, Kido va lupta atât în ring cât și în viață pentru a dovedi talentul deosebit pe care îl are. Am avut noroc pentru că am făcut 2 ani de box înainte. Și am cam știut ce mă așteaptă la filmul ăsta, dar mi-a fost destul de teamă pentru că am avut câteva cadre în care chiar a trebuit să fiu lovită pe bune. Proiectul acestui film face parte dintr-un program interzonal de promovare a scurtmetrajelor. Proiectul Kido se încadrează într-o strategie mai vastă a fondului de film din Vestul Transilvaniei, primul fond regional de finanțare a producției de film din România, care se numește Film Friendly. Ce înseamnă Film Friendly? Înseamnă că un oraș este de acord și sprijină proiectele de film, de scurtmetraj, de lungmetraj, prin toate mijloacele și resursele pe care le are. Odată cu finalizarea filmărilor, filmul va intra în perioada post-producție, premiera fiind așteptată în toamna acestui an.